Bună seara! Bună seara, prieteni! Bine ați venit! Bine ați venit! Bună seara! Domnul Adi! Bună seara! Bună seara! Bine ați venit aici în bucătărie. Ce vom găti astăzi? Vreau să-mi spuneți. Ne-am gândit că ar fi frumos să facem ceva japonez sau ceva care e de inspirație japoneză. E felul care era our go-to meal când eram în Japonia pentru mine și colegul meu de apartament, japoneză. E foarte așa home cooking. Nu am încercat să-l fac de când m-am întors. Am găsit dintre ingrediente și să vedem dacă este. Așa că e foarte experimental. O să vedem dacă iese, nu iese, ce facem, cum facem. Mie oricum poți să-mi dai orice, că nu știu, n-am mâncat. Deci o să zic oricum că e bun. Mai să nu ardem, să ne iasă orezul, să... Da. Ar fi cam nasol să dăm foc la Da. Ideea următoare, e un soi de... Nu e onigiri, nu e sushi cu maioneză. Ia, chiar, ce credeți că facem? Din ce vedeți voi așa pe masă pe aici? Da, nu, superb, aia e da. E asta, e că lumea nu prea vede ce avem noi aici pe masă. Stai așa să... Supă miso, facem și un pic de supă miso. Una ție, una mie. Noroc. Ce vedeți voi pe aia mai mare? Adică nu mai. Iartă-mă, nu. Dacă o vedeam că e mai mare, o păstram pentru mine. Yakisoba. Nu facem yakisoba, deși e o idee foarte bună. Risotto easy. Măi, ce idee bună! De ce nu ne-am gândit? Ar fi mers un pește, dar nu asta facem. O să facem un soi de stir fry cu vinete și tofu. Asta e baza. Să mâncăm cu orez, dacă ne iese, dacă risotto, prieten, risotto. Dar la piece de rezistance din tot acest fel de mâncare este influență moment. Acest produs se cheamă yuzu kosho și e un amestec, să-ți dau să guști. E foarte picant. Aoleu! Yuzu e un soi de lămâie japoneză, care are aromă foarte specifică. Kosho înseamnă piper. Și așa, e un soi de piper verde, sau mă rog. E lămâie piperată. Da. Să-ți dau să guști, să vezi dacă îți place. Ok. Ești ok cu mâncarea picantă, îmi imaginez. Da. Trebuie să-l gust eu, pentru că am indici gustare. Ia foarte puțin. Mi-e frică. Da, foarte puțin ea. Așa. E destul? E cam mult. Așa. Spui tot sau îți ia gura foc? Brought to you by Ume Yuzu Kosho. Și ăsta e foarte bun. E foarte sărat. E sărățel. Păi de asta că e așa, e păstrat. Da, e foarte, foarte sărat. Nu e foarte, foarte picant, pentru că am luat puțin. Dar e foarte sărat. Rămâne gustul ăla de sărat. Foarte mult în sălățele, făcut așa pentru un dressing. Noi acum o să-l folosim la gătit. Bun. Păi să ne apucăm, zic. Hai, mulți ani, campai. Așa. Ne apucăm? Sigur. Bun. Ne apucăm întâi de orez. Habar n-am cum să fac orez la oală. Pentru că în Japonia toată lumea acasă are rice cooker. Ok. Da. Și pui orezul, pui apa și se face singur. Orez japonez n-am găsit, așa că am luat un scotti pilaf. Nu risotto, pilaf. În ideea în care e cu bob rotund și ar trebui să iasă pufos. Sperăm. Doamne ajută, sincer. Cât să facem oare? Cezar la ce minut apare? Nu cred că... De fapt, s-ar putea să apară Cezar astăzi, pe la o bucată. Mai vedem. Mai vedem. Cât fac? 3 porții de orez? Prea mult? Bă, 3. O zis Muna să lași un pic orezul în apă înainte să-l faci. Da. Am să-l spăl un pic, repejor, deși aveam prieteni în Japonia care nu spălau, că le spera că ieșea gustul mai plinuț, dar cred că am să-l spăl un pic. Îl lăsăm cu 5 minute și după aia dăm drumul, zic eu așa. Așteptăm acum să spele Adi orezelul și revenim imediat la rețeta noastră. L-a spălat odată. Stimpa, o zis că îl speli până nu mai are apa culoare. Nu. În bucătăria japoneză nu se spală atât de mult, pentru că tocmai vrei să-ți rămână din glutenul ăla, să se lege, să fie pufos, să-l poți mânca cu bețișoare, de care am și luat. Eu oricum nu știu să mănânc cu bețișoare, iartă-mă. Poftim. Învățăm și asta azi.
Aoleu, mi-e frică. Mă rog, Îmi pare rău, am mai încercat și n-am reușit niciodată. ai încercat să fii capabilă? Nu. Ok. De asta dau fail în viață. O să punem, am pus 3 castronele de apă la 3 castronele de orez. Dar vezi că o zis lumea că trebuie să nu mai aibă culoarea apa. Nu. E foarte jegos. Tu ești, ce? În bucătăria japoneză se lasă apa să fie albicioasă, tocmai ca să iasă, să rămână pufos după ce Nici e nu mai gătit. pot să mă concentrez după ce ai zis despre mine. Dar n-am zis nimic. Lăsăm să stea un pic. Păi dai și drum. Ok, îl lași doar la Îl mine. las să se moaie un pic și după aia mai punem, nu știu, cred că vreau un sfert de oră. în 5. E bine Da, și așa. super așa. Așa, și ne apucăm de vinete. Le spălați dumneavoastră un pic? Sigur că da. Mulțumesc frumos. Îmi place să spăl vinetele. Este activitatea mea preferată. Să le văd uzi. Mamă. Așa, mulțumesc frumos. Bun. Auziți ce frumos face vânăta asta. Foarte frumos. Nu ți-ai mai pus emote-ul ăla și pe Twitch? Ăla cu vâna ta? Sunt foarte mari vinetele astea românești. În Japonia vinetele sunt mult mai mici. Cam trist. Te descurci? Mă descurc. Știi ce ai putea să faci? Și spune ce aș putea să fac. Dă un pic foc sub wok și să pui un pic de ulei în el să se încălzească. Mulțumesc frumos. Și da, le mâncăm cu coajă, că like ain't nobody got time să curețe vinete în economia asta. Puțin, da? Puțin așa, sper. E cam mare, o mai tăiem în două. Mare tăietor de vinete de ăsta, nu știu. Vrei să o pun pe ăsta la alt? Da. Mai simplu, dacă vreți să mă vedeți dând asta jos, nu știu, intrați pe Instagram, poate să găsiți ceva. Doar zic. Da, mă duce omul la mare, asta e bună de vreme caldă. Nu, ce, mai mult de atât și pot să... Cred că au trecut alea 5 minute. Răspundeți. Dar nu pot glisa, că sud. Alo, da? Au trecut 5 minute. Au trecut 5 minute? Feti. Mulțumim frumos. Așa, dăm te rog foc și la orez. Cam cât de mare focul? La început mare ca să înceapă să fiarbă și după aia îl dăm la mic. Stai că aveam o rețetă de orez. Bring to a boil and then simmer on low heat. Okay. Deci când începe să fiarbă, îl dăm la mic și după aia zice 10 minute, dar cred că lăsăm o idee mai mult. Bun, aici Cred că dăm și drumul la îl dau mai tare? Nu, ba, poți. Opa. Da, fierbinte deja. Rămâne la alt, așa, da? Așa, văd că orezul fierbe, deci îl dăm la 2. De 2, am înțeles. Așa, și aș vrea și eu un timer la vreo 15 minute, vă rog frumos, mulțumesc. Spliveti. Ne sunt tu? Știu că, Ce faceți acum? știu că par foarte multe vinete, dar ele scald. Mulțumim, Spliveti. Cu ce vă mai pot ajuta? După ce... vreau să văd... Am cumpărat tofu de la... dar nu facem reclamă, de undeva. Habar am dacă e bun sau nu, vreau să-l gust întâi. Am vrut să cumpăr din mai multe locuri, dar n-am găsit decât într-un singur loc. Super, l-am stricat. Amazing. Strica pe ambele părți, ok. Că de obicei îl puneam pe grătar un pic. Da, e foarte moale. Foarte bun, n-are niciun gust. Vorba lui bunica mea, când mai făceam ceva de mâncare, foarte bun, n-are niciun gust. Chiar nu are absolut niciun gust și are o consistență așa ca de, cum să o zic frumos. Nu știu dacă m-am povestit, eu am fost în Japonia mulți ani și când eram în Japonia, mergeam la piață și cumpăram tofu proaspăt. În general cald, nu îl luam. Ok. Vedeți că ăsta se rupe foarte ușor. Că nu are ăla cum îl foloseam noi, era foarte ferm. Știi? Și atunci rămânea cu bulețe când îl prăjeai. Ăsta când o să-l punem, o să facă tot bucățele. Da. Orezul nu știu ce face. Au trecut abia 5 minute. Vrei să amestec la orez? Dar n-ar trebui amestecat tocmai ca să rămână... Da. Nu cred să arde. De la ce firmă e tofu? De la Morinaga. Între timp mai amestecăm în vinete. Asta se vede prăjeală. Ok. Cum ar trebui să facem cea mai importantă parte din toată această rețetă? Sosul în care o să fie în acest bolut. Ăsta e tău? Nu e meu, l-am găsit aici. Wow, ce scrie aici? Akakuro, Okay. care înseamnă roșu și negru. Vom folosi așa, stai să-mi aduc aminte Spuneți. cum le făceam. Deci o să începem cu yuzu kosho. Cât? Având în vedere câte vinete avem, Ne mănâncă. Ne facem de cap? facem de cap, da. Că vă place picant oricum.
Cam așa. Doamne, ce bine miroase. Acum, de asta mai din mijloc. Da, Mie-mi place foarte miroasea mult. rămâie rasă, rămâie de pe răzătoare. Wow, e un miros pe care l-am distins, surprinzător. Cu sos de soia. Ok. Asta e unul destul de intens, dacă nu o să folosim foarte mult. Oare există ceva în lumea asta pe care domnul Adi David să nu știe să-l facă? Da. Îmi vine greu să cred. Câtă soia? Soia? Punem vreo 2 linguri. Pui la lingură, ok. Gustă numai așa de pe E lingură foarte să fie sărat. așa. Știu cum e sosul de soia. Bun. Avem și noi. Nu știu. Și mai ales asta. Și o să folosim niște ponzu. Care este? Ponzu care este tot sos de soia, dar e gen cu lămâie. Așa e un pic mai acrișor și nu este atât de sărat. Dacă vrei să-l guști, te rog. Mi se pare că miroase. Nu este foarte acru. Da? Da. Nu ți se pare că miroase acru? Nu, pentru că eu nu simt. Punem tot 2 linguri. Ok. Și o să punem o linguriță de miere, că îi trebuie un pic de dulce. Soia cu lămâie. Da. Pentru să mai taie din greață, știi cum e. Da. Și o linguriță de miere. Ori am uitat ceva, Nu știu, Sper că dumneavoastră nu. știți rețeta. dar n-am mai făcut-o de mult. Și le omogenizăm. Bine, bine, bine. Cred că poți dai foc un pic mai încet la vinete, te rog. Trebuie să rămână bucăți întregi astea? Cât de cât. De asta nu o să le mai ținem mult. Ok. Cam asta ar fi the sauce. Mă scuzați. Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Aia e. Până curățăm după aia. Mă fric. Lăsăm un pic vinetele să absoarbă, după care o să adăugăm tofu și o să fie aproape gata. Tofu o să punem mai la urmă că se sfarmă tot și nu e ok. Și mai punem ardel roșu, dar nu îl punem de la început, că gen se coace prea tare. Andrel. Ardel? Ce am zis? Ce are? Cum adică? De ce ardel? Ce întrebați toți dacă e ardel? Cum se zice? Ardel roșu. Ardei? Ardel. Ardei. Este ei unul. zic ardei. Este E ardel. unul, Prieteni, nu știu, la noi se zice ardel. Ei zic un ardei? Da. I know. Șocant, dar nu, este ardel. Uite, și o să las bucățele mai mari ca să le poți lua cu bețișoarele. Da. Mulțumim frumos, Adică 15 doamna. minute. Aici cu noi timerul. Oprim la orez? Stai un pic să-l văd, că mi se părea cam tăruț, sincer. Tăruț, îi se părea tăruț, măi. Prea tare? Cam tăruț. Cam tăruț, ok. Păi mai lăsăm vreo 2 minute. The whole like pireu, love. Also, piftele. Don't at me. E piftele. Pe ceilalți cum zic? Prăjoale? Chiftele. Prăjoale. Pârjoaluțe. Și putem face supa miso până una alta. Ok. O să vreau niște apic aici. Cam câtă? Jumătate? Câtă vrem să bem? Păi nu vreau să beau. Mai mult de jumătate. Oare cât de mare e oala aia? Prieten, cât de mare e oala asta ca volum? 1 litru? Are 1 litru? Pune pe foc, te rog. Mulțumesc. Sunt asistentă pe stream-ul meu. Îi dau și drumul? Da. Facem o supă super simplă, cu o bază o să fie o supă de legume în care adăugăm un pic de pastă de miso. Nothing fancy. Ok. De unde ai asta? De unde am și... Mi s-a luat ardel. De la KG Center am luat tofu, miso, ponzu, sosul de soia mi l-a adus cineva de l-am văzut și aici. Miso. I-am zis lui Adi, era la KJ Center și i-am zis să-mi cumpere supă la plic. Și a umblat disperat în magazinul ăsta, că el nu găsește supă la plic. Pentru că ea de fapt vroia instant noodles. Supă la Gen plic? instant ramen, cup noodles. Este supă la plic. Efectiv mă așteptam că vroiai un plicuț. Că în Nu! Japonia găsești doar un plicuț pe care îl pui în apă și faci supă miso instant, știi? Și mă gândeam că de-aia vrei. Eram foarte confuz. Nu, voiam noodles. Încercăm o bunătă? Vedem cum Aș încerca. Doamna, pus! Din asta așa picantă vă place, nu? Da. În sos. Mai trebuie făcute
Parcă ar merge mai sărățele, nu? Mhm. Deci dacă vrem mai sărățele, mai băgăm un pic de picant. Vrei mai picant? Ar merge un pic. Avem ce face și mai picant. Facem și sos de soia și un pic de ponzu. Aș pune și, știi ce? Aș pune și un pic de lime. Parcă ar merge. Da, ai pus deja ăsta care are un pic de lămâiță. Da, și dar un și pic acruț. deci nu vrei mai acruț, nu? Bine. Îl prefer. Dulci. Ce? Ți-a rămas ceva în gât? Ți-a rămas vânăta în gât? Urăsc sunetul ăsta când se gâri ceva, nu. Îl prefer mai picant decât mai acru. Nu gustul acru, nu prea mă... It's not for you. Am înțeles. De la zahăr și de la miere, știi, iese așa un pic caramelizat, glistening. Nice. Foarte frumos arată. Știi, domnul Adi, știi foarte bine din câte văd. Hai că v-ați înmuiat bine. Doamne ajută. Ne-am înmuiat bine, să știi. Oare cât am mai trebuit lăsate vinetele? Mai trebuia un pic. Mi-ai luat asta și nici măcar nu-mi vine. Era zic ceva din... Hai! Ce voiai să zici? Că e inel de ce? Nu doar eu. Deci e totul sexual? Poftim? Nu este adevărat, îmi pare rău. Măi, Îmi pare Jack, rău. voi o știți. Tu o știi pe Nigella Lawson? Nigella Lawson era, nu știu dacă mai este, avea cooking shows în Anglia. A avut cărți, era la show-uri. Ce că sigur o găsesc pe YouTube. Măi, și tot ce făcea era atât de sexual. Oarecum involuntar, adică părea că nu era gen on purpose. Măi, dar era... I was a wee bit package for her. I was a wee bit package for her. Era superbă. Dacă eram eu tânăr la facultate. Ca să înțelegeți, Rux cu Adi, cât am stat cu ei o săptămână, au vorbit doar așa, doar cu acest accent. Și dacă nu mai mi iese acest cuvânt din cap. Package. Și o aud doar pe Rux cum face package. O experiență de viață. O experiență de viață. Așa și mi-a plăcut foarte mult. Dar bine că ții vânăta doar pentru tine. Așa. Îmi fac un pic de loc, dăm ăsta mai mic și am să dau tofu cu mare, mare grijă. Cu mare, mare grijă. Că gen trebuie să mai și amestecăm și o să fac praf pilaf. Da, mă rog. Acum să înțeleg că amestecați ingredientele. Nu omogenizăm, că nu vreau să rămână cât de cât integre toate chestiile astea. N-am pus tot tofu, că e prea mult și nu mă încântă. Deci o să mai mănânc eu. Mânca așa, știi, poți să mănânci cu un pic de ponzu, dacă îți pui un pic în bol, să-l înmoi. Foarte, foarte bun. Are un gust super deosebit. bun. Este un gust așa foarte intens de tofu, dacă știți voi, că cred că ați mai mâncat. Wow, ce bun! Ușor, domnul, că dați peste tot. Bună seara, ce avem noi aici? Gătim. Ce gătim, domnul Adi? Gătim stir fry de tofu și vinete cu yuzu kosho pe orez și un pic de supă miso. Mai orezul ăsta. Ați auzit doar aici. Așa. Pentru stir fry, ce mai punem? O să mai punem un pic de busuioc verde. O să dau un pic de aromă. O, efectiv 3 firuțe de busuioc. Dar ce bine miroase. Ador mirosul de busuioc. Miroase iarbă din pădure. Nu, miroase busuioc. Nu știu cum miroase busuioc. Uite așa miroase busuioc. Nu-mi dau seama, nu-ți poți să diferențiezi de alte mirose niciodată în viața asta. Nu poți trăi așa. Foarte bine, uite-mă. Poate îl guști măcar, dacă de mirose nu miroși. Nu se ia. Să pun și mie o Povestea colegul meu de apartament că la ei, la barul la care lucrează, în Iași. Așa. au gin tonic de ăsta cu busuioc. Mi se pare oribil. Serios? N-aș bea, De dar ce? Nu știu. I-am... Și nici măcar nu îl tai, efectiv îl rup direct aici. Am dat s-ar potrivi la un matinal de la Bun, de la Antena Stars, ca să țină după wow. bucătar, ca și cum acum ce mi... Uai! Eu m-aș potrivi la un matinal să fac eu de mâncare, dar nu-i vina mea cu oamenii care au tot venit aici o știu să gătească. Bine, aproape toți care au venit aici o știu să gătească. Mai puțin e Almu sau cine? Cine? Nu, n-am zis nimic. Cred că mai las un pic pe foc și pe asta îl oprim că e gata. În sfârșit. Așa, între timp a fiert și supa, așa că acum putem adăuga miso. Dacă te-ai milostivit de mine să-mi desfaci, vezi că o ții inter. Sigur că da, sigur. Văd și eu scrisul, da? Îmi dau seama care-i fața și care-i susul și care-i josul. Este un colț bun pentru dumneavoastră. Este un colț perfect, mulțumesc din sufletel. Luăm un linguri, cum miroase? Nu miroase nimic.
Dar e un miso bun. Da, are gust bun. Taci din gură că e miso bun. Nu, are gust Punem- bun, dar nu simt niciun miros. Punem cam o lingură, cred, momentan. Gustăm, vedem ce părere ai. Mulțumesc și eu. Și cu susanul ce facem? Îl La punem- urmă, ok, putem ok, pe la deasupra, urmă. da. Are gust de borș knorr. Nu a fost prea mult. Mai pune niște miso. Nu-l simt, nu? Mie mi se pare... Ai gustat? Nu. Nu ți se pare că are gust doar de... Pe l-am simțit după miros. Cum facea bunica. Orezul vieții. Nu s-a înmuiat? Încă nu s-a înmuiat orezelul? Nu știu, vedem, da. De orez de ăsta de rămâne tare. E cu steagul României, este pur, așa. Ar trebui să iasă ca ăla de spital. Al lui domnul Puiu e și moale ca de spital, nu știu. Stați așa. Avem un invitat. Stați o secundă. Pregătiți-vă, sufletește, pregătiți-vă. Vă rog frumos, pregătiți-vă, numărăm până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Este chiar... Bună, știu că sunteți foarte surprinși că sunt eu. Bună, prieteni, ce mai faceți? Sper că mă auziți bine. Vă pup. Salut. Wow, bold of you to assume că văd la distanța asta. Nu, văd ce scrieți, prieteni. Dar v-ați vopsit cumva? Da, recent. De asta n-am M-am recunoscut, nu știam vopsit exact, și da. nu știam exact. Asta vechitura asta nu e de azi dimineață, doamne, nu. Bună, prieteni, sunt aici în calitate de juriu, am venit să gust mâncarea făcută, sper că e la fel de bună ca sushi-ul de la Auchan. Să vedem acum dacă a făcut Adi David la fel, încă nu știu. Se pare că s-a supărat. Rude. Cum sunteți astăzi, doamna Rux? Cum Sunt vă foarte simțiți? bine. Acum că vă văd pe dumneavoastră mult mai bine și pe oamenii din chat pe care îi salut cu respect, haideți să vedem însă, să mergem alături de Anda. Anda, spune-ne mai multe despre preparatul de astăzi. Nu mă întrebați pe mine, întrebați-l pe domnul Adi David, că dumnealui s-a pregătit. El este rețeta dumnealui, eu sunt aici doar să asist. Bine, să mergem la Adi David atunci. Bună! Ce faci? Bună ziua, sunt puțin dezamăgit. Am dat și noi goluri, au dat și el goluri. Din păcate n-am reușit să ne calificăm pentru produsul pe care îl doream. Asta e data viitoare. Am înțeles. Haideți să vedem, haideți cu mine în bucătărie, cameramanul cu mine. Ok. Haideți să gustăm preparatul pe care oamenii ăștia l-au făcut aici pentru voi în această seară. Nu gustați încă. Nu gustăm încă, dar haideți cu mine între timp să mai vorbim. Văd foarte multe comentarii în chat care întreabă care au fost ingredientele. Dacă poți să-mi spui ingredientele, Anda. Wow, sunt atât de comentarii, nici nu am apucat să le citesc. Gata, este momentul în care vă prezint ingredientele? Da, vă rog, Sigur. prezentați-mi ingredientele și după aia poate ne pregătește domnul Adi David un plating, pentru că n-aș putea să mănânc dintr-o farfurie care nu este aranjată cum trebuie, nu-i așa? Haideți cu mine să vedem. Haideți cu mine unde? Să vedem ingredientele. Bună ziua, spuneți-mi mai multe despre ce ați gătit aici astăzi. Sigur că da, aici este, ajută-mă, care era termenul? Stir fry. Stir fry de vinete cu tofu și ardel gras. Ardelul gras este unul din legumele mele preferate. Îmi place foarte mult că a fost adăugat aici. Măi, dar sunteți neserioși. Eu sunt chiar prezint aici. Opriți stream că nu mai pot. Deci am vorbit ceva înainte. Eu vin aici prezint ca la emisiune și voi vă bateți joc de munca mea. Mi-am dat la actorie degeaba. Mi-am dat de la nu te vezi de fotă. Da. Porniți stream-ul din nou. Reluăm. Hei, ce ați pregătit aici? Astăzi am pregătit un stir fry de vinete, tofu și ardel gras cu ingredientul special yuzu kosho. Îl vom servi cu orez și cu supă miso. Super! Și care este ordinea ingredientelor în farfurie? Până mai întâi orezul, apoi supa? Mai bine, spune mai multe, Adi. O zis să o lăsăm, o zis Pete să o lăsăm doar pe Rux în cadru. Ok. Mulțumesc că ați venit aici. Probabil vă întrebați de ce sunt aici. Ei bine, voi gustați. Sunt expert în mâncare japoneză? Nu. Sunt expert în mâncare? Nici atât. Astăzi am comandat de la Glovo. Dar haideți cu mine să gustăm împreună preparatele. Însă, nu știu să le pun în farfurie, așa că o să le invit pe Adi să facă acest lucru și apoi o să vă dau impresiile mele de semi-expert. Și am mâncat supă la plic și am mâncat și supă cu noodles. So, cumva am experiență în asta.
Și cum vă mai simțiți dumneavoastră aici? Mă la noi simt pe foarte platou? bine să fiu aici și îmi place să fiu pe platourile de filmare Team Prieteni. Platourile de filmare Team Prieteni sunt disponibile pentru Team Prieteni. Oricând Team Prieteni au nevoie, nu uitați să ne contactați. Dați follow la Team Prieteni, comanda Prieteni în chat, sper că ai comandat, și o să vedeți mai multe despre Team Prieteni. Personal, și eu sunt în Team Prieteni și puteți să mă găsiți în fiecare luni, miercuri și uneori sâmbătă pe Twitch TV. Puteți să gustați aici niște tofu, Da. foarte interesant. Este foarte, foarte bun. Are un gust foarte așa, e foarte pronunțat gustul și textura. Mă scuze, mi se zice în cască să nu gust toful. Aha. Splifeta este pe partea cealaltă și îmi zice să nu gust. Da. Nu gust. Mulțumim frumos! Hai mă, ce poate fi așa rău? E rău. Nu e chiar rău, dar efectiv n-are niciun gust și are o textură foarte dubioasă. E un burețel. E un burețel. Nici măcar. Îmi place busuiocul. Mânca busuioc gol. Sigur că da, mâncați busuioc gol. Nicio problemă. Wow, gumă de mestecat gust de busuioc. Da, și prieteni. Eu sunt oribil. Vă Tu sună place oribil. mai mult tofu sau vă place mai mult bunăta? Amândouă. Bucătăria Team Prieteni. Deodată cu tot ce ne trebuie. Avem căni, avem pahare, de asemenea și castroane și boluri. Pentru că da, e o diferență între castroane și boluri. Vreți să o aflați? Haideți cu mine. Mă scuzați? Care e diferența? Dar care e diferența dintre castroane și boluri? Este o diferență de adâncime și de lățime. Unde ai găsit bol? Așa simpluț. Cum miroase? Povestește ce-a Ok, are miros de e vară, august 25. Bunica ta a făcut, a copt binete, a copt și ardei, urmează să facă zacusca. Te pune pe tine să toci roșiile la mașina de tocat. Nu prea-ți place, vrei să te uiți la desene. Dar o ajuns că e bunica ta și o iubești. După aia face zacusca. Îți zice, nu mânca acum, Roxandra, să se răcească. Și tu aștepți. Asta este sentimentul. Adică am vrut să fie destul de vag, n-am vrut să fie foarte specific și m-am deschis așa un pic mai. Prezentați la cameră preparatul, vă rog. Foarte frumos. Și supica. Supica nu prea pozoară la cameră. Este o supică normală. Deci și așa, sunt pregătită să mă imersez în bucătărie. Ia asta. Tell me if I'm inappropriate. Fac un lucru care probabil este greșit. Rup asta și le frec între ele. Se face Frecatul nu se face. Frecatul nu se face, doar se rupe. Dacă nu se rupe, cu uneori nu se rupe egal. Da, atunci. Și atunci e noroc. Oh, ok. Da. Și să le folosesc, eu le folosesc așa. Is she okay? Is that okay? Să vedem. Itadakimasu. Ce a zis el? Da. E tocăniță de vară, din ce a rămas de la zacuscă și nu s-a putut trage pe mașină. Bunica deja a făcut 12 borcane. Nu are mai multe borcane. E foarte bine că ai pus ardeiul mai târziu, pentru că adevăr este o diferență de textură, ardeiul este mult mai crocant, în timp ce vânăta este bine coaptă. Toful, cred că mi imaginez că ar fi trebuit să fie un pic mai crocant. Este foarte moale acum. It is mushy. I don't like it. Dar n-am gustat încă. Am să fiu sinceră, ghiveți, toful nu are gust, într-adevăr. Este vina texturii tofului. Te învățăm. Nu l-ai strivit înainte să iasă apa din el? Pe tofu, era mult prea strivit deja și nu, textura era total pe lângă. Am înțeles. Să vedem orezul însă. Foarte al dente, foarte bun. De mai jos. Este orezul cu lapte, Mai jos. De de la partea baftă de orez cu lapte și mai tare zis, stai că nu s-a fiert încă și tu te-ai supărat și ți-a scos orezul și e nefiert. Și nu vrei să recunoști că e un pic nefăcut și îl mănânci în continuare. Cam asta este imaginea pe care vreau să o Și creez asta e pentru voi. fix. Și asta de sus îl mișc cu degetul mare. Aha. Este ca o... Și dacă sunt Foarte egale, le pui pe suprafață și le apeși ca să devină egale. Gen. Doar cu astea Hai, două tot un fridge. miști. Deci mijloci, așa. E bun, e foarte comfort food. Nu pot. Așa ceva. Calitativ însă. Am mai încercat. Dar e foarte comfort food, este noapte, aici am rămas niște chestii prin frigider, le pui în tigaie, încingi orezul, pui niște supică și faci mâncarea asta și Deci te vă uiți la place. Netflix. Vă Da. place să înțeleg. Mă Da. bucur. Super cum e. N-am gustat. Pe gustă, că să mănânc o dată. Și cum a gustat așa cu gura? Cheers. I was packaged for soup. It's rather good, I would say. Is it? Vai, ce am uitat, prieteni, nu. Sesame oil, ulei de susan. Un strop punem. Punem stropul. Ah, Ah!
Da, foarte, foarte bune. Se vede, adică mi se pare că e gen de mâncare pe care nu poate să o gătească oricine și e foarte clar că gen persoana care a gândit și a preparat asta a locuit în străinătate. Așa este. Very home cooking. Da, e. E foarte comfort food. Ați zis ceva, doamnă? Nu, parcă e altfel cu uleiul de susan. Spune dacă nu e așa. Da, nu mai am loc, domnule. She different. În acest platou, mulțumesc frumos. She different. She indeed different. I was packaged for a little like home cooked meal, like a worm meal. Acesta este accentul enervant care o enervează pe Anda. Nu că am ascultat stream-ul, că, again, este doar invitată specială. N-am văzut stream-ul înainte. Tofu mă dezamăgește Mă dezamăgește, Este e- foarte dezamăgitor, îmi pare rău. Pare ceva ce ar fi făcut Sensi, ce se întâmplă cu mâncarea lui Sensi după ce trece puțin timp și se absorbe apa. Efectiv. Exact textura ce este. În Regret că am mâncat, în dar schimb, supa am ești ok? supa este super bună. Notă părere picantul, că e un alt fel de picant. Nepicant, nu mi se pare că e... Îmi place puțin picant și nu este puțin picant. Mâncarea, deci așa, poate să calculeze cineva pentru mine, vă rog, nu știu matematică. Deci, tofu 2, nu, 2 e cu indulgență. Tofu 1, Din 10. Deci, 1 la tofu, 8 la vânătă, 9 la ardei, 9 la orez, 10 la busuioc. 9 la orez? Serios? Și Mie mi de- se pare că ești foarte nașpa. Ce faci, mă? Calculează un 10 la un susan. bine. 10 la supa miso și împărțiți la câte lucruri sunt. Te împărți la habar Nu n-am- pot să Ce? cred. Ce? Chat, vă rog să observați. Ah, că le-am lăsat așa și n-am voie. Observați acest lucru. Este cineva în chat pentru puncte extra care poate să-mi spună de ce nu se face așa ceva? Ever. Niciodată. Așa, mulțumesc. Știi de ce? Pentru că... Disrespectful. Why is it disrespectful? Nu știu. Pentru că arată ca bețoarele de incense pe care le pui la morți. The more you know. Mai fac sau nu mai fac din asta? Da, mai fă. Păi și la noi acasă, Adi, a fost foarte bun. Mi-a plăcut mult. Mi se pare foarte grea pentru vară, totuși. Poate când plouă afară, poate când e o răcoare. Dar și supa caldă și toate astea calde. It's a wee bit much for me, I would It's a say bit so. warm. It is a bit warm. I wasn't packaged for something that warm. Ați terminat? I mean, sure, bolul meu e gol. Pentru că mai am ceva pentru tine. Yay. Ți-am luat snacks-uri. Ai luat aia wasabi? Maybe. Okay, let's see it. Let's do a little haul. Let's do a haul moment. Avem un pochi. Avem cu cocos, pentru că știu că îți place cocosul. Cocos e preferatul meu. Oh my god. See, I listen. Avem alt pochi cu migdale. Love a good nut. Avem a little daifu cu mochi moment. I love it! O, trebuie să pe la frigider un pic. This is the kind of mushiness you want. Nu mushiness-ul de la vânătă, this is the mushiness you want. And last but not least, There better be wasabi peas. wasabi crackers. Wasabi crackers! Now let's see, let's see. O să încep cu wasabi crackers. Și am vrut să le împrăști pe masă ca toată lumea să aibă câte o bucată. Acest lucru a fost intenționat. E și spicy. She's there. Oh, she's beautiful. Sponsor me. Eu pe stimulul Anda, scuze Anda, glumeam. Sponsor Anda. E doar un invitat, iartă-mă, n-am vrut. Da, chiar, Anda, unde e? A zis că trebuie să plece când te mai suporte și a plecat. Nu știu unde s-a dus. Surprinzător, deși cocos e arma mea preferată. Astea cu migdale sunt mult mai bune. Serios? Le recomand. Da. Look at her. Look how plump she is. She's so cute. No. I can't eat her. She's too cute. Yes, you can. Okay, well. Dar cu ce e? Cu Red beans. Red bean? Nice. She's the cutest. Are cea mai super textură din lume. She's so nice. I love you. Cele mai bune sunt așa și în mijlocul red bean paste au și o jumătate de căpșună. That's surprising. Amazing. Am gustat din astea cu înghețată. So good. Super bune. A fel textura asta de mochi înghețată în interior. Ai zis mochi? Mochi. Am zis mochi pentru că n-am știut înainte cum se pronunță, că n-am descoperit. Nu am putut să compar din ce am mâncat până acum sau din bucătăria noastră. It just tastes good. Și o pastă dulce, e gen o gogoașă, arată ca o gogoașă de gem congelată sau cocă, dar e făcută. Ce mâncați aici? Uite, am vrea să te ducem pe acest journey, dar ca să simți mai bine picantul din wasabi și Luanda îi place picant, am vrea mai întâi să guști chestiile dulci. Și începi cu un poki cu cocos, să ne spui dacă îți place. L-am pronunțat bine, Adi? Da, foarte bine. Cum? Pochi. Păi da, pochi. Coconuts. Coconuts. Pochi.
Perfect, poți să plec în Japonia. Da. Părere și notă, Anda. Tu ești în juriu acum. Foarte bun, cam mult. Cam multe. Nu. Cocos? Are un gust foarte pronunțat de cocos. Ți nu prea place. Îmi place. Ok. 10 din 10. Wow, Anda e generoasă, i-am dat doar un 9. Adi, pentru tine ăsta de cocos? 6,5 din 10. Ok, hai să vedem pe cel cu alune, Anda, cel cu migdale, pardon, luați unul. Mă îndoapă, efectiv mă îndoapă. Pentru mine migdalele sunt 10 din 10. I'm generous like that. Îmi place mai mult ăla de cocos. Iată, eu și Anda având din nou divergențe și... Dai bun și ăsta. 9 din 10. Super. Așa să vă invit să gustați și mochi. Mochi. Uite, m-am obișnuit greșit. I'm sorry. Mochi. E puțin greoi. S-ar putea să nu vă placă. Care pastă de fasole roșie. Au. De dulce. Okay. Doamne, dar îmi place așa de mult cum e pe deasupra. Da, textura arată adorabil. Doamne, mai este atât de finuț. Da. Părere. Notă. Nu că așteptăm nicio problemă, că stream-ul așteaptă. E bun. Am mai mâncat data trecută când am fost în București, dar nu știu cu ce erau. Nu știu ce l-am luat. De astea sunt mai bune. Ați mâncat fără mine. Ok, și ce notă le dau? Un 9? Un 9. Îmi place foarte mult mochi, dar acestora cred că o să le dau totuși un 8 din partea mea, poate un 8,50. Am mâncat mai bune. Cum abia am simțit fasole acum 3 minute. Aha, mai are chunks uneori. Eu am crezut mult timp că e gen un soi de fasole care e dulce, dar nu e, sunt efectiv fasole roșii în care se pune zahăr. E super mișto la gust. Nu mă așteptam când mi-a zis că e cu fasole, dar chiar e bun. Păi trebuia să te păcălim sau să ne zicem cu ce ești, să ghicești. Crezi că ai fi ghicit fasole roșie? Nu. The more you know. Bun. Bun. Concluzie bun. Mai rămân crackers cu wasabi. Eu am gustat deja, vă invit pe voi. Ți-a plăcut? Ai zis că nu erau destul de wasabi-y. Not wasabi enough. She's there. But she's not taking you anywhere. She's like, hi. And then... Da, just says hello, which is like, okay, that's polite of Da, you, but ăsta e foarte tipic pentru snack-urile japoneze. Like the first, got it. la urmă sunt așa ușor dulci. Bună ziua, eu am fost expertul dumneavoastră, acestea au fost notele mele pentru preparatele făcute de streamerul Anda Pus și co-hostul ei, Adi, David. Bucurie, sănătate și surprindere. Asta am avut în farfurie astăzi cu preparatul făcut de ei. Deși mi-a adus un confort ca la mama acasă, am simțit totuși că preparatul nu era potrivit pentru vară, deoarece mi-a dat o căldură destul de puternică. Însă, i-am dat o generoasă notă de 8,50. A, da? Ce părere aveți? E o notă chiar bună. Cred că sunt cam de acord. Au fost așa ceva, supa cel puțin nu mergea pentru căldura de afară, era mult prea fierbinte. Preparatul, în schimb, bun, orezul cam tărișor, vinetele foarte bune. De acord, Deci, da, de la un 8 m-aș duce și eu, da. Mulțumim frumos, Adi. Cu mare... Mulțumim foarte mult, Adi, David, pentru prezență. Eu am fost doar un expert. Am să o las pe Anda, o să-mi iau la revedere politicos de la oamenii care m-au invitat în casa lor astăzi. Mulțumesc mult, Anda. Mulțumesc și eu că ai venit pe aici. O să plec complet din casă, o să iau pe scăciu să plec. Chiar nu o să mai fiu în spatele acestei camere odată ce ies. Mulțumim frumos. Pa! Sunt plecată de aici complet. Parux, ai grijă pe scări! Prieteni, mulțumesc frumos că ați fost astăzi alături de noi. Mulțumim frumos domnului Adi David că a fost aici și ne-a Mare gătit drag. astăzi preparatul lui special. Mulțumim frumos că ne-a adus aceste dulciurele și snack-uri și chestii ca să degustăm și noi puțin din cultura japoneză. Vă mulțumim frumos pentru tot, mulțumesc frumos pentru resub-uri, mulțumim frumos încă o dată pentru host Amy, mulțumim frumos pentru follow-uri și tot ce s-a mai întâmplat astăzi. Vă recomand să mergeți pe la Oamenii din Timp Prieteni și implicit pe la Rux și cam atât. Maci, Oh my god, ce super! Ciupicul! A venit ciupicul, prieteni! Salutare, dragi prieteni! Bună ziua! A venit chiar ciupicul, prieteni! Uitați ce tricou superb are! Puteți vedea? Superb! S-a omogenizat puțin. Omogenizat react în chat, mulțumim. Mulțumim frumos, Cupar, pentru prezență. Încă o dată, Pit, mulțumim frumos pentru producții, mulțumim frumos că ne-ai suportat la tine în casă. Mulțumim tare, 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 mea. Mulțumesc frumos tuturor, vă pup, vă iubesc,
Ne auzim. Pupici!